Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Pentru astăzi o să vă fac o rețetă foarte bună de ketchup de casă cu capia prăjit la cuptor. Deci așa feliuțe de capia. Aveți nevoie de cam 600-700 de grame de capia pe care îl prăjiți la cuptor, îl înțepați, îl puneți într-o pungă pentru a se absorbi apa din el, îl curățați și rezultă așa bucăți foarte frumoase de capia. Aici am 550 de grame de capia gata curățat. Aici am 6 kg de roșii, și mai mari și mai mici, pe care le voi tăia și le voi curăța de cotoare. Le voi pune în oala aceasta mare. Curățăm foarte bine partea verde, iar acum bucățele așa ceva, pentru că oricum vor fierbe și le voi strecura. Care sunt mai mici, le tai de 2 ori. Le pun în oala încinsă și așa continui până termin toate roșiile de tăiat. Dumneavoastră spuneți-mi de unde mă urmăriți, iar eu vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Trebuie curățată foarte bine partea aceasta verde pentru a ieși un lucru de calitate. Roșiile foarte bine coapte. Va trebui să le las circa jumătate de oră pentru a se fierbe foarte bine, pentru a se putea alege pielea de la roșii de pulpă. Încercați rețeta mea cu mare încredere, pentru că este într-adevăr foarte bună. Și pentru că anul acesta nu am făcut, am zis să vă arăt și altă variantă de ketchup. Aveți pe pagina mea de YouTube rețete culinare cu Miha, o rețetă foarte bună de ketchup, care este într-un mod diferit. Încercați și acea rețetă foarte bună. Și așa la foc mic, lasă fiarbă așa lejer, până când se fierbe ele așa cum îmi place. Voi amesteca din când în când, pentru a nu se lipi de fundul oalei, și las să fiarbă în continuare, până termin de tăiat. Voi amesteca din când în când. Deja și-a lăsat multă zeamă. Sunt roșii foarte bune și foarte cărnoase, perfecte pentru ketchup. Deci aici mai am câteva roșii și le voi tăia în acest bol și le voi adăuga pe rând în funcție de cum fierbe în oală. Până le fierb pe toate. Trebuie să scadă puțin. Și am ajuns și la ultima roșie. Iar acestea vor aștepta până când mai fierbe să mai scadă în oală. Voi mai amesteca. Dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce gătește Miha la ea în bucătărie. Și încercați rețeta, nu ezitați. Merge foarte repede și este super delicioasă. Dragii mei, am golit și roșiile acelea, le-am opărit și pe ele. Deși este plină oala, dumneavoastră faceți într-o oală mai mare. Nu am vrut să mai pun în 2 oale, dar merge și așa, pentru că ele oricum se fierb bine. Acum le voi strecura. Le dau prin sită imediat. Aici am un bol unde voi lua cu polonicul și voi strecura imediat aceste roșii. O să pun din oală și voi da prin sită. Până când termin toate roșiile de dat prin sită. Fără sâmburi, fără piele. Așa pur și simplu, până se alege tot sucul. Procedez așa
până termin toate roșiile de dat prin sită și obțin acest super suc de roșii, aromat și parfumat. Vedeți ce frumos se lege și merge repede. Dragilor, am dat prin sită roșiile mele. Așa mi-a rezultat, pe care voi arunca resturile și acesta îl voi lăsa să fiarbă până când scade puțin. Trebuie să se îngroașe puțin. După care continui rețeta. Rămâneți la mica în bucătărie. Revin imediat după ce scade puțin sucul meu de roșii. Sucul meu a fiert, a scăzut foarte bine. Acum va trebui să toc 550 de grame de ceapă uscată. Dar bineînțeles că voi tăia bucățele mai mici pentru a fierbe în suc. Așa, bucățele nu prea mici, nici prea mari. O voi pune cu mare atenție în sucul de roșii. Și așa fac până toc toată ceapa și o pun în oală. Va trebui să fiarbă ceapa foarte, foarte bine. O punem pur și simplu aici. Și așa toc până termin toată ceapa de tocat și de pus în oală. Am terminat de tocat ceapa. O adaug în oală. Iar eu la 550 de grame de ceapă o să pun 50 de grame de usturoi. Căței de usturoi o să pun eu. Așa direct întregi și o să las să fiarbă și pe ei cu ceapa împreună cu sucul de roșii. După ce mai scade puțin, o să adaug și ardeiul capia, dar acela mai târziu, după ce se fierbe bine ceapa și usturoiul. Mai amestec așa din când în când. După ce am mai scăzut sucul meu de roșii cu ceapa și usturoiul, a sosit momentul să adaug și capia, așa, 550 de grame. Eu am avut 600 și ceva și atâta mi-a rămas, atâta am făcut. Și o să pun să fiarbă și ea împreună cu ceapa și sucul de roșii. Și o să las să scadă până când pot să-l mixez. Deci voi face cu blenderul. Am umplut oala din nou, așa că cu multă răbdare trebuie să aștept să scadă. Ne vedem în curând, rămâneți la Miha în bucătărie după ce scade din nou. Dragilor, compoziția mea de ketchup a fiert foarte bine. Capia, usturoi, ceapă. O să mut încă într-un vas pentru a putea face cu blenderul. Și în oală și în acest vas. După care le voi uni ambele împreună. Și voi mai lăsa să fiarbă până mai scade puțin. Eu o să-l fac un pic mai gros, pentru că așa ne place. De data aceasta voi folosi miere de albine, nu voi face cu zahăr, pentru că așa prefer să vă arăt și altă rețetă. Noutate. Acum o să bat ambele cu blenderul până le fac foarte fine. Prima dată încep în oală. Omogenizez foarte bine toate legumele. Acum fac și în cel de sticlă, tot așa finuț. Voi adăuga sucul în oală și voi mai face foarte puțin și în oală. Acum că l-am blenduit foarte bine, nu a rămas nicio bucățică, urmează să adaug sare. Eu pun 2 lingurițe, 3, adică puneți după gust cât de sărat doriți. 2 lingurițe mici pun eu. Nu pun mai mult. Dacă vreți mai sărat, puneți mai sărat. O să adaug 100 de grame de miere de albină. Pun mierea. Aici am 80 de ml de oțet de 9 grade. Pun și oțetul. O lingură mare de busuioc, pe care îl voi adăuga chiar acum. Am avut și foi de dafin pe care le-am scos din oală. Și acum amestec bine și las să dea câteva clocote bune, până mai scade puțin, vreau puțin mai gros să fie.
Miroase extraordinar de bine de la acest busuioc. Eu nu fac fără busuioc, acesta este esența la ketchup. Baza principală, busuiocul. Amestec bine toate ingredientele și las bine să mai clocotească până mai scade. Rămâneți aproape, nu plecați, revin imediat. Ketchupul meu este gata. Miroase și arată foarte bine. Acum aveți nevoie de sticle pe care le-am sterilizat în cuptor la 140 de grade, 20 și ceva de minute. Foarte curate, pentru că dacă nu sunt curate, nu prea este în siguranță acest ketchup. Acum o să golesc în sticle direct. Așa fierbinte cum este. Lăsați să fiarbă atâta cât doriți să fie de gros, mai mult nu. Acum direct așa o clocotit îl punem în sticle, cu mare atenție, pentru că arde extrem de tare. Voi capsa foarte bine. Așa arată prima mea sticlă de ketchup de astăzi. Și o voi pune aici. Și tot așa fac până umplu toate sticlele cu ketchup. Mai amestec din când în când și umplu sticlele. Dacă vreți mai gros, lăsați să fiarbă mai mult. Eu zic așa este suficient. Dragilor, mi-au ieșit 4 litri de ketchup de foarte înaltă calitate. Urmăriți rețeta de ketchup, altă rețetă de anul trecut, pe YouTube, rețete culinare cu Miha, să vedeți și aceea cum am preparat-o și cât este de delicioasă. Iar acum este foarte virală rețeta mea. Așa că mi-a rămas puțin aici în oală și voi goli în acest bol pentru a vedea consistența și culoarea. Ea când mai stă puțin se mai îngroașă. Și acesta este ketchupul meu de astăzi. Așa arată. Este gros, este colorat, este foarte bine și este excelent ca și gust. Wow! După părerea mea, este altă rețetă, deci fără zahăr, doar cu miere, dar este incredibil de delicioasă. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei foarte bune rețete de ketchup cu capia și cu miere de albine. Și până data viitoare la un nou video, vă doresc numai bine. La revedere!